Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce secrete ți se ascund în acest moment, fie de către o persoană, fie ce secrete ți se ascund în general. Prima carte a ieșit. 8 de cupe. Cineva aici abandonează un anumit lucru. Este o persoană care se pregătește să plece. Da? Poate să fie o persoană care este puțin stresată în legătură cu o schimbare, dar poate să fie și cineva care este foarte agitat privind o despărțire. Cuiva îi pare rău pentru că te-a abandonat sau pentru că a abandonat ceva, pentru că a lăsat un anumit lucru în urmă. De asemenea, văd aici foarte clar pe cineva care se gândește la tine în continuu, parcă stă la geam și te așteaptă, stă și se uită după tine. Poate persoana aceasta are și probleme cu somnul sau are probleme, cu nervii. Da? Nu e o persoană stabilă. Regina de spade, asul de cupe. Ei, și are legătură aici cu o hotărâre oficială pe care fie tu ai luat-o, fie persoana aceasta a luat-o. Văd o regină de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Hai să vedem mai departe. Roata destinului. Ei, și aici ți se ascunde faptul că cineva trece printr-o schimbare destul de mare. Este o schimbare de destin. Cumva această persoană nu are putere asupra acestei schimbări, parcă se întoarce roata. Văd aici 3 persoane care au un rol important în viața ta. Mai vreau o carte. Avem 2 de bâte. Poate are legătură cu un eveniment important care s-a întâmplat sau care se întâmplă în acest moment și are legătură cu un drum lung sau are legătură cu o așteptare foarte mare. E cineva care vrea să-ți facă o invitație undeva anume. Mai vreau o carte. Tu nu știi aici că cineva, uite, parcă vrea să plece, parcă vrea să se elibereze. Este gata să taie o anumită legătură. Pentru că aici nu se mai simte împlinit, nu mai simte iubire. Persoana asta se simte goală sau poate chiar, cineva din jurul tău este într-o conexiune puțin toxică, pentru că aici nu a mai rămas nimic, da? E doar furtună, sunt doar certuri sau sunt doar lucruri mai puțin plăcute. Mai vreau o carte. Cineva a fost legat de o chestie sau e legat. Regele de bâte, o legătură aici clar cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător, are legătură cu un bărbat important din viața ta. Acest om este foarte concentrat pe partea financiară, știe foarte bine să negocieze, știe foarte bine aici să-și impună punctul de vedere. Dar, vedeți voi, regele ăsta de bâte e foarte glumeț, e foarte energic și e și puțin viclean, poate să fie. Hai să vedem în continuare ce secrete ți se mai ascund. Ei, avem aici un 8 de bâte. Deci tu nu știi aici că cineva a abandonat un anumit lucru și vine către tine. Poate cineva a renunțat să te mai caute sau dacă e vorba de o separare, dacă este vorba despre cineva care nu a mai dat semne de viață, atunci persoana aceasta tot încearcă aici să-ți scrie sau se gândește cel puțin să aibă o conversație cu tine. Acestui om este teamă de un adevăr sau este teamă de ceea ce tu ai putea să-i spui, mai ales dacă ești femeie. Pentru că regina asta de spade totuși e foarte dură, adică ea are niște cuvinte foarte dure, foarte clare în exprimare. Mai vreau o carte. 7 de monede. Tu nu știi aici că cineva tot se uită spre trecut. Cineva din jurul tău să știi că se află într-o așteptare. Așteaptă un răspuns de la tine, așteaptă o veste. Cineva este stresat aici, poate chiar și din punct de vedere financiar.
Mai vreau o carte cu roata destinului. 7 de spade. Un eveniment aici puțin neplăcut prin care cineva trece. Cineva care nu știe cum să facă față unei furtuni, unei situații ciudate, unei reacții poate mai dure. Este de asemenea un personaj aici care, e adevărat, e trist, se află într-o vreme de furtună, se află într-o vreme complicată și pur și simplu nu vrea să plece dintr-un loc, dintr-o situație. Mai poate să reprezinte și că această plecare este inevitabilă. În continuare, ce secrete ți se ascund? Temperanța, o legătură cu zodia Săgetător. Aici ți se ascunde faptul că, uite, și-a venit cu doiul de bâte, deci e ceva legat de un drum lung, de zona străinătății. Poate este vorba despre faptul că cineva te privește de la distanță. Temperanța vorbește și despre o legătură cu zodia Săgetător, dar și despre faptul că cineva și-ar dori aici împăcare. Cineva își dorește liniște. Este o persoană aici care cumva dă un pas în spate, pentru că, uite, avem arcana majoră, moartea, da? O legătură cu zodia Scorpion, aici o legătură cu zodia Leu. Este vorba despre un moment complicat prin care persoana asta trece, parcă este o luptă aici, între niște prieteni. Pentru unii poate e vorba despre un triunghi amoros sau este vorba despre faptul că aveți pe cineva în jurul vostru căruia îi place foarte mult să se distreze, să se simtă bine. Îi place foarte mult să trăiască momentul. În continuare, 8 de spade. Pajul de bâte, ok, deci cineva aici se revoltă. Parcă e cineva care fuge, pleacă de acasă. Poate să fie vorba despre o persoană care este imatură atunci când vine vorba de a acționa sau este o persoană mai tânără. Aceasta este energia unui adolescent sau energia unei persoane care se comportă așa, ca indiferent de vârsta biologică. Mai văd și că cineva vrea să se elibereze dintr-o situație în care pur și simplu nu mai simte nimic. Simte că acolo nu se mai regăsește. Poate e vorba de un loc de muncă, de o prietenie, de un mod de a se comporta, de un compromis care a fost făcut. Pentru că văd aici clar că persoana aceasta vrea să facă doar ceea ce simte, să ajungă un rege de bâte, să fie stăpân pe ceea ce face. 10 de cupe, faetonul, 2 de cupe. Cineva, uite, îți poate propune un drum. O conexiune, văd, cu zodia Rac. Mai vreau o carte. Poate blocajul aici ține de o persoană mai tânără. Și uite, avem 2 de monede. Deci tu nu știi aici că este un personaj, un rege de bâte, care jonglează între două lucruri. Două proiecte. Loc de muncă și viață privată. Regele ăsta de bâte ar vrea să te convingă de un anumit lucru, doar că e puțin complicat. E puțin complicat. Mai vreau o carte. Uite, magicianul. Deci, tu nu știi aici că cineva pregătește o escapadă, cineva pregătește ceva anume. Magicianul în acest context poate să însemne și o persoană care nu e chiar atât de sinceră. În continuare, ce mai avem? Asul de spade. Deci tu nu știi aici despre o hotărâre care s-a luat într-un moment de furtună. Repet, ce înseamnă moment de furtună? Într-un moment de agitație, de ceartă, într-un moment complicat. 6 de spade, deci un drum pe care cineva îl face către tine sau cineva care este gata să facă o schimbare. 2 de spade. 2 de spade. Cineva în jurul tău tace și face în perioada aceasta. Preferă să fie izolat sau izolat. Și avem 5 de monede, ultima carte. Deci, poate tu nu știi aici că cineva se simte abandonat, trădat, se simte lăsat deoparte. Poate să însemne
De asemenea că și cineva din jurul tău poate avea niște probleme din punct de vedere medical sau poate financiar. Zece de bâte. E clar aici că cineva duce ceva foarte greu în spate și pur și simplu nu mai poate. Hai să vedem despre ce este vorba. Ce secrete ți se ascund. O speranță mare pe care cineva o are aici. Văd exact un bărbat matur sau o companie, un șef, un prieten, cineva din familia ta. Poate să fie și partenerul pentru alții. Deci e cineva aici care se uită cu regret spre o decizie pe care fie a luat-o, fie trebuia să o ia la un anumit moment. Și persoana aceasta are o foarte mare speranță aici. Dar în același timp omul ăsta simte ca o nedreptate. Uite, e o discuție aici puțin agitată legată de ideea de drum, mașină, tot ceea ce ține de mutare, schimbare. Să vedem în continuare ce secrete ți se mai ascund. Un cadou, da? Deci poate cineva aici îți pregătește un cadou. Cineva îți face o surpriză sau ar vrea să-ți facă această surpriză și care are legătură cu fidelitatea. Deci poate tu nu știi că cineva chiar este fidel sau chiar este lângă tine, doar că fie personajul ăsta are foarte multe probleme de rezolvat din punct de vedere profesional, fie sunt oameni care se bagă între voi, cum ar fi prieteni, cum ar fi familia sau, știu eu, poate colegi de la muncă, poate omul ăsta e mai dificil din fire. Totuși eu văd aici o schimbare mare care se produce și o să vreau să clarificăm povestea asta. Ce-i cu schimbarea asta? Ce-i cu roata destinului? Ce-i cu schimbarea? Păi avem așa, iubire, copil și veste. Schimbarea aici apare, sau roata asta destinului, ziceam eu că a venit clarificată și cu 7 de spade. Surpriza aici, sau evenimentul ăsta, are legătură fie cu o nouă persoană, cu un copil, are legătură cu ideea de iubire, cu o veste pe care persoana aceasta a primit-o sau pe care urmează să o primească. Și este vorba despre o pierdere, da? Despre o discuție foarte importantă privind un sfârșit, privind o pierdere. Cineva aici are niște probleme destul de mari, fie în casă, fie la muncă, fie sunt niște probleme legate de ceva ce era stabil și acum nu mai poate fi. Avem văduva și banii puțini, deci poate niște probleme aici, poate legate de sănătatea cuiva sau probleme legate de finanțe, ideea de singurătate, deci cineva aici care se simte singur, se simte abandonat și atunci persoana asta reacționează. Poate să fie vorba despre o nouă iubire care a apărut. Pentru că, uite, e ceva ce s-a întâmplat în urma unui sfârșit sau ceva ce se întâmplă în urma unui sfârșit. Să vedem tarotul meu. Ce părere are în legătură cu secretele astea. Avem intrigi între femei, surpriză și bărbat în vârstă. Din nou. Sau bărbat matur. Poate să fie o persoană cu o gândire matură. Pur și simplu, indiferent de vârsta pe care o are. Deci tu nu știi aici despre niște intrigi între femei, niște certuri poate care au fost și care țin de o persoană matură. De o pagubă a cuiva. Ce secrete ți se ascund? O veste bună pe care cineva a primit-o în legătură cu o bucurie mică și are legătură cu ideea de casă, de stabilitate. Acest personaj a cunoscut pe cineva nou. Veste despre final și lacrimi. Dragilor, aici e cineva tare înlăcrimat care trece printr-o situație extrem de complicată. Și voi încă nu știți lucrurile astea. Niște probleme poate cu finanțele sau probleme cu legea.
Vreau să vedem despre ce este vorba cu sfârșitul ăsta. Sfârșit legat de un drum lung. Poate știu eu, cineva care vrea să elimine distanța dintre voi sau cineva care are o problemă undeva la drum. Și lacrimile sunt, uite, că cineva vrea să te revadă. Tu nu știi aici despre o întâlnire, despre o discuție care a avut loc, da? Fie în legătură cu ideea de acte, fie în legătură cu ideea de relații. Și în urma acestei discuții, văd aici vestea despre final. Și avem pentru tine, ești lăudat, onorat, invitație, dragoste sinceră și cununie. E ca și cum cineva aici parcă, nu știu, conștientizează valoarea pe care o ai și vine și te invită să aveți o relație sinceră, să aveți o relație frumoasă și eventual să ajungeți și într-un punct mai înalt de atât. Că la ideea de mutare împreună, relație oficială, căsătorie. E cineva aici care te dorește, dar are niște probleme foarte mari persoana asta. Și avem cadou, conflict și te dorește cineva. Poate tu nu știi că în urma unui conflict apărut din senin, cineva s-a îndrăgostit sau cineva a avut un moment pasional, un moment interesant. Dar e cineva nou. Și avem aici tranziție, schimbare, persoană plăcută și persoană vicleană. Și ca și cum acest eveniment pur și simplu fie te-a făcut pe tine să te schimbi, fie a făcut o persoană care era blândă, iubitoare, înțelegătoare, să se transforme într-o persoană mai puțin plăcută, într-o persoană mai vicleană. Și din nou ideea de ceartă. Ceva legat de un termen lung, ceva care ține de o distanță. Hai să vedem și oracolul ăsta ce zice. Mi-ai făcut prea mult rău și nu pot să te iert. Nu știi cât de greu mi-a fost să renunț la tine. Iartă-mă. Nu mai pot să te iubesc, doare prea tare. Sunt de vină pentru tot. Mai vreau o carte. Și mai avem așa, atenție. Toată lumea mă întreabă de tine. Te doresc. Mă trezesc cu tine în gând. Nu mă aștepta. Ce e aici? Tare ciudat. Vreau să iau o carte din acest oracol. Ce secrete ți se ascund? Avem o nouă iubire, o persoană necunoscută, o femeie cu părul deschis la culoare, o femeie mai copilăroasă din fire și avem un suflet geamăn. Un suflet geamăn. Și avem așa, triunghi, relație încrucișată, alegere și o regină de gheață. Aici este o femeie foarte dură, foarte sigură pe ea, care are de luat o decizie. Poate nu știi că o prietenă din jurul tău s-a îndrăgostit sau și-a găsit pe cineva. Da? Și-a găsit pe cineva. Și avem așa, o iubire din trecut, un rege de gheață, și un bărbat cu părul deschis la culoare. Este un bărbat sincer, este un bărbat cu suflet mare. Nu știu, parcă e o încurcătură aici destul de mare. Și ce mai avem? Uite, din nou, o persoană mai tânără, cineva care se comportă ca un copil, poate este o persoană sinceră care pur și simplu în urma unor discuții pe care le aude, fuge, pleacă. Persoana asta zice vreau o nouă viață. Poate e vorba de o persoană foarte inocentă, sinceră, dulce. Nu e neapărat nevoie să fie o persoană mai tânără sau un copil. Depinde de situație.
Și avem din nou pasiune. Dragilor, acestea au fost previziunile, dar pentru cei care ați rămas până la final, luăm mesaje bonus. Ia uite, iubire, o nouă iubire, inimă, putere, succes. Avem supărare, femeie matură și noutăți, mesaje. Cineva care are un succes în dragoste, da? Cineva care luptă pentru dragoste, de ce nu? Sau pentru ceva ce îi place. Și aici avem o femeie puțin supărată care îți poate da niște mesaje sau îți poate da niște vești. Mai vreau o carte. Ciclu, schimbare, pace și puritate. Deci e cineva care vrea să pună punct la un capitol agitat și vrea pace, vrea sinceritate. Interesant. Și uite, avem oportunități, colaborare, cooperare. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să fie de folos informațiile și nu uitați că oricând aveți nevoie de o ghidare pentru sufletelul vostru, mă găsiți gratuit doar pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc încă o dată că mi-ai rămas alături și să ne revedem cu bine și data viitoare.